volane roșii și albastre și dantela apretată. Cenușăreasa le-a privit până au dispărut în depărtare. Apoi s-a întors la locul ei, lângă foc, și a plâns de singurătate și tristețe. Deodată s-a auzit o bătaie în geam și o doamnă ciudată a intrat în bucătărie. Avea ochii verzi și o haină lungă. David, ești fericit că mănânci pufuleți? A întrebat-o pe cenușăreasă ce s-a întâmplat. Hai, mănâncă! Mănâncă, bagă în guriță, papă. Haide. Mi-aș dori să pot. Papă! Cenușăreasa plângea atât de tare încât nu Papă! a terminat propoziția. Haide! Te-ai gândit să mergi cineva? Atunci vei merge. Hai, David, mănâncă, mamă. Încă trăia, eu am devenit Nu mai mănânci acum? Zâna. Acum fii o fată bună, copila mea, și fugi în grădină și adu-mi un dovleac mare și auriu. Cenușăreasa s-a grăbit în grădină și cu ajutorul unui felinar a ales cel mai frumos dovleac de acolo, pe care i l-a dus nașei sale. Zâna a scos un cuțit mic și argintiu în buzunar, pe care Nu mai l-a folosit mănânci? să scobească cercul dovleacului, lăsând doar marginea. Apoi l-a atins cu bagheta sa și David! acesta s-a transformat într-o trăsură frumoasă. Fata mai văzuse trăsuri care duceau doamne elegante în diferite direcții, când spăla treptele din fața casei. Și și-a văzut și surorile mândre călătorind grăbite către bal într-o trăsură elegantă, dar nu mai văzuse niciodată una ca aceasta, poluită cu aur, culoarea dovleacului. Apoi, nașa a rugat-o să se uite în capcana de șoareci din cămară. Acolo a găsit 6 șoareci cu toții în viață. Zâna i-a spus cenușăresei să ridice micuța Ce la faci? capcană și în timp ce șoarecii ieșeau unul câte unul, ea îi atingea cu bagheta sa, transformând Ce faci, mami? cai frumoși. Ce faci acolo? Imediat, aceștia au fost înhămați la trăsură. De ce nu făcând bapi? de 6 cai în frumoasa culoarea Nu mai vrei tu să mai papi? Ne mai trebuie un vizitiu, îi spuse cenușăresei. Mănânci din castron direct? O idee. Este o capcană pentru șobolani în magazie, a exclamat. Merg să văd dacă e vreun șobolan prins în ea pe care l-am putea transforma în vizitiu. A adus capcana înăuntru și în ea au găsit un șobolan voinic, cu mustăți splendide, pe care Zâna l-a transformat într-un